Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest minunat model, uitați cât este de frumos. Este un model simplu. Se poate lucra cu orice fel de fir. Aceasta este partea de dos, iar aceasta este partea de față. Se poate folosi la cardigane, bluzițe, fesuri, veste, fiecare în ceea ce își propune să-l folosească. Eu am lucrat cu andrele de 2,5, acesta este firul și haideți să pornim la lucru. Vom face ochiul de bază, introducem cele două andrele pe același ochi și acum începem și punem ochiurile. Deci prindem firul cu cele două, prindem firul cu cele două degete, cu celălalt deget băgăm pe sub el, andrelele luăm de aici, din partea asta, tragem firul și s-a format ochiul. Și așa continuăm până când punem 20 de ochiuri pe andrele. Am pus cele 20 de ochiuri pe andrele, acum tragem o andrea și începem să lucrăm. Primul rând este rândul de dos. Și vom face un ochi pe față, un ochi pe dos. Un ochi îl luăm prin spate, ochiul pe dos îl luăm prin față. Pe dos, pe față, pe dos, pe față. Și ochiul de margine. Acesta este rândul pe dos. Acum rândul pe față, la fel. Primul ochi îl luăm nelucrat, un ochi pe față, pe dos, unul pe față, pe dos, pe față, pe dos, pe față, pe dos, pe față. Și tot așa până la finalul rândului. Acum suntem pe dosul lucrului, lucrăm la fel.
Am terminat și rândul pe dos, acum suntem pe față. Primul ochi îl luăm nelucrat, ochiul de dos și acum suntem pe față. Introducem andreaua aici, în primul rând. Tragem ochiul, îl punem pe Andrea și îl lucrăm împreună. Mergem mai departe. Ochiul de dos normal. Acum suntem din nou pe față. La ultimul sau la primul rând introducem andreaua, tragem firul și îl punem pe Andrea și le lucrăm împreună. Ochiul următor e ochiul de dos. Acum, la primul rând, tragem firul, îl punem pe Andrea și le lucrăm împreună. Ochiul de dos, următorul ochi, deci aici, da? Băgăm Andrea, tragem firul, îl punem pe Andrea și le lucrăm împreună. Ochiul de dos, tragem firul, îl punem pe Andrea, lucrăm împreună. Tragem, îl punem pe Andrea, lucrăm împreună. Și am terminat rândul. Și deci așa arată. Acum, pe partea de dos se lucrează ochiurile cum am lucrat. Un ochi pe față, unul pe dos. Vedeți? Și așa continuăm până la terminarea rândului. Am terminat rândul, acum suntem din nou pe față. Un rând pe față îl lucrăm normal, exact cum am lucrat pe dos. Un ochi pe față, unul pe dos. Acum lucrăm normal. Vedeți? Acum suntem la rândul pe dos, la fel, un ochi pe față, unul pe dos. Întoarcem lucrul și acum suntem din nou pe față. Acum din nou procedăm exact cum am procedat când am implementat modelul. Vedeți că deja avem o găurică aici. Și băgăm andreaua, tragem firul, îl punem pe Andrea, le lucrăm împreună.
ochi pe dos, vedeți? Tragem firul, îl punem pe Andreea, le lucrăm împreună. Deci aici. Tragem, îl punem pe Andreea, le lucrăm împreună. Ochiul pe dos. Tragem firul, îl punem pe Andreea, îl lucrăm împreună. Ochi pe dos. Avem aici gaura, băgăm Andreaua, tragem firul, îl punem pe Andreea, le lucrăm împreună. Și uitați. Tragem ochiul pe dos și ultimul. Și ochiul de margine. Vedeți? Acum, rândul pe dos normal, rândul pe față normal, rândul pe dos normal, după aceea punem din nou modelul. Vedeți? Acum sunt din nou să implementez modelul, deci am lucrat rând pe dos, pe față, pe dos. Acum din nou facem modelul. Suntem la rândul pe față și punem modelul. Primul loc, ochi, îl luăm nelucrat, ochiul de dos normal și iar aici unde avem, introducem, tragem firul, îl punem pe Andreea, lucrăm cele două împreună. Ochiul următor, pe dos, celălalt ochi avem aici această gaură. Tragem firul, îl punem pe Andreea, le lucrăm împreună. Ochiul normal de dos, tragem firul, le punem pe Andreea, le lucrăm împreună. Și modelul nostru deja începe să se formeze. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să dați un like, să vă abonați, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. În cazul în care nu vă descurcați sau aveți vreo dificultate, puteți să-mi scrieți în mesaje, să-mi lăsați mesaje. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag.